Bine ai venit la Praf de Copt! Dacă ai poftă de tradiționalele sărmăluțe în foi de varză acră, umplute cu carne tocată aromată cu condimente și verdeață proaspătă, îți arăt în continuare cum fac eu aceste mici delicii culinare care se completează perfect cu o mămăliguță fierbinte și o lingură de smântână. Întâi pregătesc umplutura de sarmale, pentru care am nevoie de 750 de grame carne tocată, 2 cepe, 100 grame orez, un ou, 2 lingurițe boiat de ardei dulce, jumătate legătură mărar, jumătate legătură pătrunjel, jumătate linguriță sare, o linguriță piper și 3-4 linguri de ulei. Toc mărunt ceapa, apoi pun ulei într-o tigaie, adaug ceapa tocată și o las să se călească la foc mic până se înmoaie, circa 10 minute. Pun orezul peste ceapă, amestec și mai las la foc mic 5 minute, după care las deoparte 5-10 minute să se răcorească un pic. Între timp toc și verdeața. Am pus într-un castron mare carnea tocată și torn deasupra amestecul de ceapă și orez, boiaua de ardei, oul, sarea, piperul și verdeața tocată și amestec totul vreo 2 minute să se omogenizeze bine compoziția. Nu pun multă sare pentru că varza e deja sărată și voi mai adăuga la gătit și zeamă de varză care este și ea sărată. Pun umplutura într-un castron mai mic și pregătesc restul ingredientelor. 1-2 verze murate, 500 ml suc de roșii, 200 g bacon afumat, 2 frunze de dafin, 2 lingurițe cimbru, piper boabe și sare după gust. Și acum pregătesc foile de varză pentru umplut. Desfac foile de varză de pe cotor, le tai și le pun una peste alta. Întâi tai partea mai groasă dinspre cotor, apoi tai foile în formă de triunghi, trapez sau dreptunghi, după cum sunt foile. În funcție de dimensiunea verzei și de cât de mari vreau să fac sarmalele, dintr-o foaie mare de varză ies între 3 și 5 foi pentru umplut. După ce am tăiat foile, toc resturile de varză și le pun într-un castron că le voi folosi mai târziu. Acum vine partea mai migăloasă, formarea sarmalelor. Pun cam o linguriță-2 de umplutură pe o foaie de varză și o rulez, având grijă să acopăr și capetele sărmăluțelor cu foaia de varză ca să nu iasă umplutura. Uneori îndoi foaia de varză la capete de la început, apoi rulez, alteori rulez întâi un pic sărmăluța, îndoi capetele și apoi o rulez până la capăt. Nu are importanță metoda, important e să fie acoperite capetele. După ce am terminat de umplut sarmalele, le pregătesc pentru gătit. Iau o oală mare și pun un strat de varză acră tocată, bacon afumat, 2 foi de dafin, piper boabe și cimbru. Deasupra pun un rând de sarmale, una lângă alta. Apoi presar varză tocată, bacon, piper boabe și cimbru și deasupra pun un alt rând de sarmale. Oala trebuie să fie încăpătoare, să rămână loc deasupra sarmalelor, că se vor umfla la gătit. Presar puțină varză tocată deasupra, nu acopăr complet sarmalele pentru că vreau să se rumenească și pun bucățelele de bacon și cimbru. Când am, pun și vreo 2-3 crenguțe de cimbru deasupra. Torn peste sarmale o cană de zeamă de varză și o cană de apă. Pornesc focul la aragaz la mediu spre mare. După ce dau un clocot, le acopăr și le las să se gătească la foc mic. Verific din când în când și când scade zeama la sarmale mai adaug apă. După 2 ore pun sucul de roșii și o cană de apă și le bag la cuptor la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 2 ore. La jumătatea timpului verific sarmalele și dacă a scăzut prea mult zeama mai adaug apă. A durat ceva timp, dar în sfârșit sarmalele sunt gata și s-au rumenit foarte frumos. Sunt excelente cu o lingură-2 de smântână și se completează perfect cu o mămăliguță fierbinte. Mulțumesc că ai fost alături de mine și te aștept cu drag să mai vizionezi și alte rețete de pe canalul Praf de Copt.